Această iubire de sine, când este un slogan, nu ne ajută la absolut nimic. De unde începem să dezvoltăm capacitatea pentru a trăi singuri? Dacă mor tu, cât nu sunt lângă tine. Copilul să dobândească capacitatea de a fi singur în prezența mamei. Unde mai e iubirea? Cum se traduce eu mă iubesc pe mine la nivelul copilului? Stai și te întrebi pe ce lume trăiești când cineva scoate pe gură așa o chestie. Tu îmi ceri să te accept în relație necondiționat, în numele iubirii necondiționate pe care o ceri. Conflictul este motorul evoluției noastre. În vis vedem apropierea acestui afect. Eu decupez din tine ce am eu nevoie ca să pot să te iubesc. Da. La un moment dat, o iubire de sine autentică e dincolo de viață și de moarte. Dar nu vrei tu să nu-ți mai limitezi potențialul? Ce rost are viața altfel? Bucuria pe care învățăm să o cultivăm și curiozitatea dau naștere la creativitate și credință. Africa pentru mine a fost ca o reîntoarcere la începuturile creației. Imaginea asta mă sfâșie și acum. Dar s-a instalat o frică și un orgoliu. Când ești în mod autentic pe drumul ăsta, nu renunți orice ar fi. Astăzi în The Feminine Podcast vorbim despre iubire de sine, dincolo de trenduri virale și sloganuri TikTok. Invitata mea, doamna Lavinia Bârlogeanu, psihoterapeut în orientare psihanalitică, profesor universitar doctor și autoarea unor cărți foarte importante pentru dezvoltarea psihismului uman, este alături de mine pentru a ne ajuta să aducem claritate în acest concept important, iubirea de sine. Ce este, cum îl putem folosi corect și cum ne ajută el atât în relația cu noi înșine, cât și în relația cu ceilalți. Bine ați venit, doamna Lavinia! Bine v-am găsit și mulțumesc mult pentru invitație. E o bucurie să vă avem alături. Ce este iubirea de sine? Iubirea de sine, dacă n-ar fi un slogan, ar fi probabil lucrul cel mai important pe care putem să-l simțim într-o viață de om. Dar vedeți că dacă spun așa, este evident că nu e evident că o simțim, da? De multe ori o confundăm. O confundăm cu foarte, foarte multe lucruri pe care sper să încercăm un pic să le devoalăm astăzi. Însă, înainte de a începe să vorbim despre asta, trebuie să vă mărturisesc că aud în exces sintagma iubire de sine și devine un zgomot în spațiu social destul de supărător, pentru că fie nu mai exprimă nimic, fie dacă exprimă ceva, în niciun caz esența acestui sentiment, ci dimpotrivă o întreagă, știu și eu, mobilizare a noastră prin care ne apărăm, de fapt, de viață. Această iubire de sine, când este un slogan, cum spuneam, nu ne ajută la absolut nimic. Dimpotrivă, aș putea să spun că începe să creeze un fel de distorsiune în spatele căreia ne apărăm de lucrurile poate cele mai importante într-o viață de om. Și de ce spun că e un slogan? Pentru că atâta vreme cât nu suntem în adevăr, și vreau să spun foarte clar lucrul acesta, nu putem vorbi despre iubire de sine. Dar ați văzut cum folosim simulacre ale acestei iubiri de sine pentru a afișa în mediul social lucruri care, nu știu ce să zic, poate sunt convenabile, alteori ne ajută, dar în niciun caz nu e vorba despre iubire de sine. De ce ne apărăm? De ce ne apărăm? Sub masca iubirii de sine?
Cum spuneam mai înainte, ne putem apăra de un adevăr incomod despre noi înșine. Și atunci spunem, vai, dar fac asta pentru că mă iubesc, pentru că e important să mă iubesc. Oamenii spun de multe ori, e important să mă iubesc, am auzit asta la radio, la televizor, în podcasturi, am citit cărți despre asta, deci este important să mă iubesc. Și apar tot felul de devieri care aș spune că numai iubire nu reprezintă. Spuneam mai înainte cât de important este acordajul nostru la un adevăr despre noi. Cum facem acordajul ăsta? Păi îl facem pe măsură ce putem tolera faptul că un adevăr este uneori foarte incomod. De exemplu, spun că mă iubesc pe mine, mă protejez, dar în fapt ajung să mă falsific pentru a evita un lucru care mă sperie, de exemplu singurătatea. Nu vreau să fiu singură, nu mi-am dezvoltat în evoluția mea o capacitate, măcar minimală, de a fi singură și atunci ce fac? Mă agăț de o relație. Facem asta adesea. Ne este teamă, de exemplu, de abandon și atunci ne iubim pe noi înșine, rămânând în relații nepotrivite. Aș spune că rămânem chiar în relații abuzive. Dar, cum este blocată această capacitate de a ne conecta la adevăr, nu vom numi acele relații drept ceea ce sunt ele, adică niște relații abuzive, dar o să spunem, vai, ce mult îmi iubesc partenerul, el este sufletul meu, este viața mea. Am auzit multe discursuri de tipul ăsta, mai ales la persoane, ca să spun așa, aflate pe la mijlocul vieții și care au o oarecare vechime într-o relație sau chiar într-o căsnicie. Lucrurile, în mod evident, nu merg bine, dar ele rămân acolo. Pretextul care este? Îl iubesc, e monada vieții mele. Da, auzi lucruri foarte frumoase. Pompoase. Îi zice că trebuie să ți le tatuezi pe mână, pe frunte. Am o monadă, da? Și pui și chipul acolo, da? E drăguț că te inventează oamenii ca să nu ia contact cu ei. Și mai spun așa, faptul că pot rămâne într-o relație, adaug eu, ca asta, este o dovadă că mă iubesc pe mine. Mă iubesc pe mine rămânând acolo. Rămânând, de fapt, într-un abuz pentru că nu am resursele necesare să îmi trăiesc viața așa cum ar trebui să o fac. De fapt, e blocat și acest a ști cum ar trebui. Asta vroiam să vă întreb, pentru că sunt foarte multe lucruri care se declină din ce ați spus deja, dar mi-a plăcut foarte mult cum ați verbalizat și ați definit capacitatea de a învăța să fiu singură și de a-mi depăși frica de singurătate și vreau să continuăm cu asta pentru că este cea mai mare frică. Uh-huh. Și eu lucrez de foarte mulți ani cu multe femei și este cea mai mare frică. Cum dezvoltăm? În primul rând că e minunat să aflăm că există o capacitate pe care o putem dezvolta și că nu este ceva care unii pot și alții nu pot. O putem lucra. De unde începem să... Am cumva două întrebări. De unde începem să dezvoltăm capacitatea pentru a trăi singuri? Și cum reușim să facem alegeri conștiente într-o relație
în timp ce această frică ne însoțește, pentru că putem să dezvoltăm capacitatea, dar frica să rămână. Da. Nu? Cum o folosim ca să nu ne mințim pe noi și ca să luăm decizii importante, să ne reglăm fin? Trebuie să mai continui și să depun efort în această relație sau a venit momentul să fiu singură? Da. Ați spus niște întrebări care cred eu sunt foarte semnificative și răspunsul lor poate ar trebui să ne dea de gândit tuturor. În primul rând aș spune că această capacitate de a fi singur se dezvoltă într-o etapă foarte timpurie a vieții și ține de relația copilului foarte mic cu persoana de îngrijire. Eu spun mama cel mai adesea, dar evident nu mă refer doar la mamă, ci la întregul mediu al copilului. La început copilul are nevoie tot timpul de o prezență adultă, pentru că el e foarte fragil, sinele lui este fragil, are nevoie să fie susținut și conținut de cineva. Există deja teama că nu supraviețuiesc dacă tu nu ești lângă mine. Ceea ce este chiar adevărat, nu e doar. Nu și e fetița doar. mea are 7 ani jumate, i s-a declanșat această frică. Dacă mor tu, cât nu sunt lângă tine. Da. Dar eu vorbeam chiar de copii mult mai mici, care au această senzitivitate extraordinară. Și atunci, prezența mamei este foarte importantă. Dar, treptat, e important să se poată construi separarea copilului de către mamă. Ăsta e un proces fin, care implică foarte multă prezență de spirit din partea mamei. Procesul nu trebuie bruscat. El are o etapă intermediară care cred eu că e foarte importantă. Copilul să dobândească capacitatea de a fi singur în prezența mamei la început. Da? Aur. Vă rog, dezvoltați. Mama e acolo. Da. Mama îi transmite: sunt aici cu tine. Oricând întorci privirea, mă vezi. Dacă ai nevoie să mă atingi, sunt aici. Dar, ia te uită, amândoi facem ceva. Tu te joci cu jucăriile tale, mama citește, lucrează sau face nu știu ce. Da? Copilul se simte în siguranță. Are pe cineva acolo lângă el și vede că e cineva acolo. Treptat această capacitate se dezvoltă și mai mult și el va putea să stea singur, să se joace chiar dacă mama nu e în cameră cu el. Da? Mama e în bucătărie, dar întâi lăsăm ușa deschisă, ne mai strigăm. Îmi amintesc de fetița mea cu care încercam să lucrez această separare, da? Și lăsam ușa de la bucătărie deschisă în timp ce ea era în pătuțul ei și îmi spunea: bine, mami, dar din când în când și de multe ori te strig. Și o lăsam să mă strige din când în când și de foarte multe ori. Și dacă simțeam că prea mult crește teama, evident că eram acolo, da? Deci se alcătuiește treptat această capacitate de a fi singur. Ce vreau să spun apropo de relații în care e foarte important să avem această achiziție, vreau să spun că noi, dacă nu avem capacitatea de a fi singur, nu avem nici capacitatea de a fi în relație. Una depinde de cealaltă. Pentru că a fi în relație nu înseamnă a fi în simbioză, în permanență. Nu înseamnă să mă topesc în tine. Nu înseamnă să depind cu totul de fluctuațiile stărilor tale. Nu înseamnă să mă uit pe mine și să răspund în permanență nevoilor tale, pentru că dacă nu fac asta, apare teama că vei pleca, apare groaza că nu voi supraviețui dacă pleci și viața mea se încheie. Da?
Și sunt, din păcate, multe persoane care vin în terapie și spun, păi da, uite, sunt cu el în casă, dar sunt singură. Mă neglijează. E tot timpul cu ale lui, ba citește, ba se uită la un film, ba face nu știu ce și nu ține cont că sunt și eu acolo. Lucrurile astea trebuie reglate foarte bine într-un cuplu, dar din ce am spus deja se vede că nu există această capacitate de a fi singur, această capacitate de a avea și eu interesele mele, preocupările mele, timpul pe care mi-l dedic mie personal, da? Și știu și sunt în siguranță și am convingerea că fac parte dintr-o familie sau dintr-un cuplu pentru că în timp ce eu fac asta, partenerul meu face altceva, poate un lucru care îl interesează pe el, iar eu sunt sigură că ceea ce facem unul și celălalt nu este în detrimentul relației. Cele mai multe persoane se tem că dacă nu verifică tot, nu știu tot, nu știu unde se uită partenerul și nu știu unde este în fiecare clipă, el face ceva împotriva cuplului. Aici ce vedem? O spaimă teribilă de abandon, care e proiectată în permanență asupra partenerului. De ce fac oamenii asta? Pentru că nu pot să tolereze în interior această groază că o experiență pe care au trăit-o cândva nu se va repeta, și anume abandonul. Deci e foarte delicată povestea asta și acum, dacă ne uităm din perspectiva asta la o relație, e firesc să ne întrebăm, dar unde mai e iubirea? Da. Pentru că aici nu putem separa iubirea pentru celălalt de iubirea față de sine. Eu mă atac pe mine, nu mă iubesc când fac asta. Când mă pierd cu totul în altul, de groază că voi fi abandonată dacă nu l-am invadat cu totul, da? Unde mai este iubirea? Îl iubesc pe celălalt așa? Nu, vreau să-l controlez. Mă iubesc pe mine? Nu, am renunțat cu totul la mine, m-am pierdut cu totul în altul, da? Deci vedeți că se joacă aici foarte tare o criză de identitate. Da, și cum construiește mama ca și element de legătură acest eu sănătos în copil, ca el să poată copilul să simtă iubirea de sine sau mai degrabă în această tranziție de separare, cum ajunge, cum se traduce sănătos eu mă iubesc pe mine la nivelul copilului, ca apoi să crească la nivelul adultului. E iarăși o chestiune foarte delicată și vreau să spun că dacă ne uităm pe piața de parenting, cred că o să vedem foarte multe discursuri, foarte multe cărți care încearcă să acopere această întrebare pe care o puneți, dar eu vreau să spun că dacă noi am fi cât de cât sănătoși, articulați și întregi și am avea instincte viguroase, n-am avea nevoie de cărți, că am simți. Ne-am simțit mai bine copilul și pe noi înșine. Am fi mai reflexivi decât suntem. De exemplu, eu ca mamă aș ști când îmi este frică în exces și asta înseamnă că îl copleșesc pe copilul meu cu prezența mea, că nu-i dau voie să se separe. Da. Nici nu mai știu cine sunt dacă el se separă. Îmi dispare deodată această calitate de mamă cu care poate un timp mă identific. Și ce mă fac? Deja am viciat procesul. Da? Pentru că copiii noștri simt foarte bine temerile noastre. Uneori ei le știu mai bine decât noi înșine. Și le pun în act ei. Le exprimă. Le exprimă. Noi nu avem capacitatea de a fi conștienți de ele, dar copiii le exprimă într-un anumit fel. Chiar recent îmi spunea cineva un lucru care
m-a emoționat foarte tare. E vorba de o familie care are un copil și încearcă să-și educe copilul cât se pricep ei de bine. Adică sunt părinți devotați și îmi spuneau că atunci când se așează la masă, spun o rugăciune. Au învățat copilul să spună o rugăciune. Și acum este ceea ce vreau să vă spun de fapt. Copilul, când simte o tensiune între părinți, începe să spună rugăciunea automat. Încearcă să-i salveze de conflict. Ei nici nu-și dau seama că e punctul acela sensibil în care poate escalada, știu și eu, un anumit tip de spaimă sau de violență sau de atac. Copilul simte această tensiune și spune rugăciunea. Ce vedem aici? Copilul își asumă misiunea, rolul de a-i salva pe părinții ăștia nepricepuți de ei înșiși. Devine el adultul, da? Așa își exprimă el iubirea pentru părinți. Dar deja este scurt-circuitată iubirea de sine. Copilul nu mai are conștiința faptului că el e copil și el trebuie să fie protejat. Deja o parte din el crește progresiv, e forțată să crească, să-i țină pe părinții ăștia să-și asume rolul. Și dacă ai fi un părinte conștient, cum ar trebui să tratezi asta ca să pui copilul corect în poziția lui de creștere, practic, și să-și permită să evolueze firesc? Eu cred că lucrurile aici depind foarte mult de ce fel de copii am fost noi. De ce părinți am avut noi. Pentru că fricile noastre mari provin din istoria noastră de viață și din experiențele noastre. Și atunci, câtă vreme nu conștientizăm că un eveniment neplăcut din viața mea s-a întâmplat de mult și că mă privește pe mine cea de atunci, nu cea de acum. Și dacă nu conștientizez asta, ce fac? Proiectez frica în copil. Cred că el e în pericol să pățească ce am pățit eu. Și fie devin supraprotector, fie nici nu pot să văd atunci când pericolul e aproape în realitate și copilul repetă situația respectivă. Mă protejez de pericol și le expun. Da, deci nu conștientizez. Asta e problema. Nu-mi dau seama de lucrul ăsta. Câte vreme nu-mi dau seama, separarea copilului nu se întâmplă firesc. Copilul va învăța tot timpul o dinamică de invaziune. Sunt cu tine aici, de fapt sunt în tine aici să te protejez. Să nu cazi, să nu pățești nu știu ce, să nu se întâmple nu știu ce lucruri în viața ta. Eu te protejez, da? Dar așa distrug capacitatea copilului de a fi în contact cu el însuși, cu nevoile lui și nu-i dau voie să exprime aceste nevoi, da? Precauțiile mele vin ca un fel de cenzură. Și atunci copilul e învățat tot timpul că trebuie să fie cu cineva. Cineva trebuie să se ocupe de el, da? Vedeți nevoile simbiotice la vârsta adultă despre care vorbeam. Tu nu mai ești soțul meu, tu ești mama. Tu trebuie să faci asta. Dacă tu nu faci asta, eu sunt în pericol să... Asta înseamnă simbioza. Da. Da, asta era una din întrebări. Cum arată simbioza așa mai concret, deci, pe limba noastră? Cam așa arată și atunci vă dați seama că nu există această capacitate de a fi singur și sensul iubirii se duce în direcții care până la urmă distrug ceea ce numim capacitate de a iubi. Și care e poziționarea sau relaționarea sănătoasă care de fapt creează un mediu, un context în care iubirea poate să înflorească sănătos? Cum am putea să corectăm sau să construim de la bun început, dacă ar fi să avem un model? Dacă ar fi să
putem construi, cum spuneți dumneavoastră, parcă am în minte un laborator în care viața, din păcate, nu e laborator și este atât de surprinzătoare, dar cred că tocmai asta e frumusețea ei în fața căreia noi ne revoltăm și am vrea să o distrugem, pentru că această frumusețe și spontaneitate cere de la mine creativitate. Ori eu trebuie să fiu cât de cât sănătoasă ca să fiu creativă. Dacă nu sunt, orice spontaneitate va fi un pericol în fața căruia mă voi apăra într-un fel, da? Deci da, viața nu e un laborator. Trebuie să, cred eu, să avem o minimă iubire pentru viață și credință în viață. Să nu ne gândim neapărat la această viață și la ce urmează să se întâmple ca fiind în mod obligatoriu un lucru ostil, pentru că nu e așa de fiecare dată. Da, uneori e așa, dar nu întotdeauna așa. Ori dacă noi credem că întotdeauna e așa, nu vom mai trăi, ne vom apăra de viață. Da? Eu cred că într-un mediu cât de cât în regulă, mă și feresc să zic sănătos, că e greu astăzi să spunem ce e asta, dar într-un mediu cât de cât în regulă, în care un copil se simte în siguranță în prezența familiei, el e încurajat să crească liber și să-și cunoască nevoile. Deci starea de siguranță. Starea de siguranță e cea mai importantă. Da. Iar mai târziu, când vorbim de iubire de sine, starea de siguranță e una din componentele inconturnabile ale iubirii de sine. Am nevoie să mă simt în siguranță cu voi, părinții mei. Da? Și atunci, eu știu că voi îmi permiteți să testez, să încerc, să fac anumite lucruri. Îmi permiteți să mă joc. Da? Când mă joc, uneori pot să fiu încântat sau încântată de ceea ce am făcut, nu? Când copiii arată, uite ce am construit, da? Ei vor validare, vor apreciere. În momentul în care o primesc, la ei ce ajunge? Wow! Ești ok, ești în regulă, ești important. Tu ești în regulă și ești iubit. Copilul își iubește întâi realizările, pe urmă învață să se iubească pe el însuși. Da? Frumos. Crește frumos și sigur acest sentiment. Dar el crește în condițiile în care, pe lângă permisiunea de a fi tu însuți și de a testa ce poți, ce știi, da? Ce vrei mai mult, ai nevoie de ajutorul meu, te ajut, facem împreună lucrul ăsta. Da? Pe lângă aceste permisiuni sunt importante și limitele. Pentru că noi știm bine, copiii au nevoie de limite pentru a crește sănătos, pentru a internaliza, să zic așa, o funcție de control. Noi spunem supraeu. Un supraeu ce e? O instanță internă care veghează ca lucrurile despre care am auzit că sunt corecte și care îmi ajută să pot să le respect în viața mea. Da? Și o fac în primul rând pentru că au spus niște părinți care mă iubesc. Asta. Apoi, pentru că părinții când au spus nu m-au obligat. M-au lăsat mi-au arătat cât este de important, mi-au explicat. Aici un lucru foarte important. Limita pe care o impunem unui copil să n-ajungă la el ca o obligație doar pentru că a fost pusă de un adult. Adultul trebuie să explice. Copiii înțeleg. Da, înțeleg. Au nevoie să le explicăm și să nu rămână cu sentimentul că limita aceea este bunul meu plac. E foarte important.
Îți spun asta din experiență pentru că ție când mie mi s-a întâmplat și ăsta e pericolul sau ăsta este... Eu mai glumesc cu fata mea și o mai pun uneori în situația, ok, și ce vrei tu să faci când ea nu e de acord? Limite mici, situații mici. Aș vrea să fac asta. Sigur, în această situație pe care o să o alegi, se va întâmpla consecința respectivă. În situația pe care te-am rugat eu să o implementezi, se va întâmpla consecința respectivă. Vrei să iei această decizie singură sau mă lași pe mine? Și ai zice, iau această decizie singură. Ok, dar vei plăti consecințele alegerii tale, da? Deci dacă se întâmplă ceva, nu mai avem această... Sunt lângă tine, dar nu... Da. Asta e important, să știe că sunteți lângă ea și că nu pierde iubirea dumneavoastră dacă alege altfel. Da. Foarte important ceea ce Foarte important. Foarte important. Da. Pentru că sunt spirite rebele, creative, care vor alt tipar. Da. Și le distrugi focul interior. Exact. Punându-le o limită în care de fapt îi forțezi să adopte o tipologie care nu le este specifică. Exact. Așa începe conformarea, da? Așa începe... Nici asta nu vrem. Nici asta nu vrem. Așa începe siluirea propriei persoane, da? Oriunde este siluire, nu mai este iubire. Deși noi de multe ori credem că ele ar merge împreună. În realitate nu merg împreună, da? Deci, ca să revin un pic la limite, repet, e foarte important ele să nu pară bunul plac al cuiva, ci să aibă o raționalitate la care copilul să adere. Da? În felul ăsta nu-i alterăm autonomia și nu-i alterăm această capacitate de a se aprecia și de a se iubi. E foarte, foarte important. Vedeți, așa crește capacitatea de a ne iubi. Pentru că dacă nu sunt limite, copilul ăsta pe care pretindem că îl iubim va dezvolta o omnipotență care mai târziu va face greu sau chiar imposibil pentru el să aibă relații normale, pentru că el va crește cu ideea că toată lumea trebuie să se conformeze și că el n-are limite. Domnul Goie. Doar el, mă rog, o variantă dulce ar fi asta. Da. Sunt cazuri mai grave. Sunt cazuri mult mai grave, după cum vedem. Și nu mai depune niciun efort, nici în viață, nici în relații. Dar apropo, să știți că adesea iubirea de sine e confundată cu această omnipotență. Și noi spunem, păi da, înseamnă că mă iubesc pe mine dacă îți cer să faci asta. Tu trebuie să mă iubești necondiționat. Ați auzit asta, nu? Da. Auzim peste tot. Peste tot, da. Stai și te întrebi pe ce lume trăiești când cineva scoate pe gură așa o chestie, să mă iubești necondiționat. Asta pare o nebunie. Adică eu pot fi oricum, dar tu trebuie să mă iubești. Putem cădea foarte ușor într-o capcană, da? Iar dacă apare această situație, e limpede că nu vom putea păstra o relație cu cineva, pentru că de îndată ce nu se conformează cineva, voi pleca. N-ai făcut cum am cerut, n-ai făcut cum am spus, acolo nu mai rămâne spațiu de negociere. Nu mai rămâne decât ușa deschisă. O iau la sănătoasa că nu te-ai conformat, iar eu plec din iubire de sine. E fals, plec din omnipotență. Da, dar aici trebuie să ne vorbiți un pic, pentru că spiritualitatea, da, nu psihologia, vine și spune iubirea este infinită, iubirea e necondiționată și oamenii se ascund în iubire necondiționată versus relaționare sănătoasă. Iubirea este o energie infinită și necondiționată sau, nu știu, nici nu are limite sau condiții, este o energie și eu simt iubirea. Dar de fapt cu ce ne luptăm în acest exemplu pe care l-a spus dumneavoastră nu este cu iubirea, cu ceea ce simțim, ci cu cum ne raportăm unul la altul. Relația e diferită de ce simțim, relația e diferită de iubire. Și atunci tu îmi ceri să te accept în relație necondiționat,
în numele iubirii necondiționate pe care o ceri. Mhm. Și e foarte mare diferența. Da, iarăși ați atins un punct foarte semnificativ, care are atât de multe ramificații, sunt convinsă că nu vom reuși să le... Ne trebuie încă 3 episoade. Da, nu avem cum. Vă invit oficial în sezonul 2. Sezonul 2, da. Partea a doua. Sunt foarte multe piste de reflexie, dar iată ce ați deschis în mintea mea cu ceea ce spuneați mai înainte. Iubire necondiționată, să mă iubești așa cum sunt, să te iubesc așa cum ești. Aici e o treabă, pe de o parte, corectă și adevărată, pe de altă parte e falsă. Și trebuie să vedem când e corectă și când este falsă. De exemplu, eu te iubesc așa cum ești, dar te văd în mod obiectiv așa cum ești. Nu te mai idealizez. Wow! Pentru că la începuturile relațiilor cădem în capcana asta a idealizărilor. Vedem doar ce ne așteptăm, doar ce ne place, da? Avem nevoie de boostul ăsta de energie și e foarte frumoasă starea asta. Dar, repet, nu văd omul întreg atunci. Cu bune și rele. Decupez din el ceva de care am nevoie, pentru că acest ceva poate primi proiecția unei calități din interiorul meu care m-ar conduce la această trăire a iubirii în relația cu tine. Ca să înțeleg eu corect, deci practic eu decupez din tine ce am eu nevoie ca să pot să te iubesc. Da. Wow! Exact. Și merg așa pe idealizarea asta, numai că idealizarea are picioare scurte. Are prostul obicei să nu reziste. Din fericire. Aș zice din fericire. Bun. Când ieșim din etapa asta și vedem omul întreg, atunci e proba rezistenței unei relații. Și pot să spun, da, te iubesc așa cum ești, dar nu înseamnă că te plac așa cum ești. Sau că te tolerezi tot timpul. Exact. Și te aici accept, dar începe nu te tolerezi. munca într-o relație, da? Spațiul ăsta de negocieri, conflicte, da? Tot timpul apar conflicte și e în regulă. Da. E în regulă, conflictul ne ajută să creștem. Cine vrea o viață fără conflict e mort. Nu mai e conectat la viață. Nu mai e nici conectat la propriul corp. Conflictul este motorul evoluției noastre. Da? Și relația, din punctul ăsta de vedere, este un motor al evoluției noastre. Da? Și atunci, ce facem? Vedem și ce nu mergem și intrăm pe teritoriul ăsta al negocierii. Vedem ce se poate face, astfel încât lucru pe care îl fac și văd și eu că nu e în regulă, să nu mai fie atât de deranjant și de scâitor în afară. Da? Încerc să corectez ceva și o fac pentru că îmi pasă de tine și până la urmă îmi pasă și cum sunt eu ca om. Da? Iată cum crește iubirea pe fondul ăsta. Ai înțeles. Ai înțeles ce mă doare. Reziști să nu mai faci lucrul ăsta. E extraordinar. Eu pot să am mai multă încredere în tine. Eu pot să am mai mare siguranță că relația noastră rezistă. Eu pot să te investesc mai mult pe tine ca partener al meu. Și da, să te iubesc mai serios. Și da, să mă iubesc pe mine, că pot face această muncă, că pot dedramatiza poate lucruri la care țin eu foarte mult, da? Și să accept și când nu poți anumite lucruri și să văd că asta nu înseamnă că noi nu mai există ca relație, ca entitate, da? Deci, vedeți, iubirea asta crește. Nu e ceva, ea o fi infinită, în univers. dar noi nu suntem. Nu suntem și suntem atât de închiși
și atât de lipsiți de credința în viață, încât nu ne conectăm prea des acolo. Adică eu aș spune că dacă ne pierdem în ideația asta, scuzați-mă, a spiritualizării, da, care ne spune iubirea infinită, tu trebuie doar să o manifesti, închizi ochii și aici. Ei bine, îmi pare rău să spun. Asta se numește, cum spun autorii care analizează fenomenul, bullshit pseudoprofund. Da? Deci nu e vorba despre profunzime, e vorba de deconectare. Și din punctul ăsta de vedere, iată că are și efecte negative. Ce vreau să spun, de fapt, este că o condiție de netrecut pentru ca noi să ajungem să simțim această iubire, să ne acordăm la teritoriul ei, care o fi ăsta, este să devenim mai întregi. Cum facem asta? Câtă vreme suntem fragmentați, e greu de spus că putem simți iubire, dar câtă vreme suntem fragmentați, putem fi omnipotenți și să ne amăgim că asta înseamnă că ne iubim pe noi înșine. De fapt, nu ne iubim, avem pretenții de la alții. Om fi noi mari și tari, dar de fapt, în esență, suntem niște copii fragili, foarte mici și care cer cu violență ca pretențiile lor, atenție, nu nevoile lor, pretențiile lor să fie împlinite de către cei din jur. Un partener sau un subaltern sau mai știu eu ce, da, și în relațiile de prietenie există câteodată această poziționare de putere. Dar, repet, nu suntem întregi, iar aia nu este iubire, este un simulacru pe care îl dăm drept iubire. În fața noastră, ca să fim liniștiți, dar liniștindu-ne ne și luăm șansa de a ne întregi. Mă întrebați cum facem chestia asta. E marea încercare a vieții. Ce înseamnă întregirea? Haideți să pornim așa, să ne explicați mai simplu ca să putem să pornim pe drum, măcar să avem un cel. Înseamnă să avem o relație în interiorul nostru cu toate părțile noastre, cu toate componentele ființei noastre, cu acest compus de elemente, da, zic compus pentru că încă nu există o structură clară, pentru că toate sunt noi până la urmă. Dar acest noi trebuie să primească o coerență și o direcție. Iar a intra în relație cu părți ale noastre e al naibii de greu. Pentru că părțile cu care nu suntem în relație sunt cele mai complicate. Sunt, știu și eu, părți din noi rămase la o anumită vârstă, când au trăit o experiență complicată, poate chiar traumatică. Sunt afecte ale noastre greu de trăit. Și aici aș spune că cel mai greu de trăit sunt rușinea. Rușinea pe care am trăit-o în situații în care ne-am confruntat cu această spaimă a noastră a tuturor, că nu suntem destul de buni și că ne facem de râsul lumii. Da? Astea sunt lucruri care se repară foarte greu și afecte penibile care ne chinuie, ne inhibă. Uneori, adaptarea noastră la lume cere intervenția unui mecanism, să zicem, ori de reprimare, ori chiar de disociere, ca să nu fim în contact cu această parte pentru a putea supraviețui. Dar problema e că dacă la un moment dat ne-a ajutat mecanismul să supraviețuim, vine și un moment în viață în care el ne va omorî. Ne va secționa tot mai tare, va deveni tot mai strident pentru a ne face să renunțăm la părțile
neconvenabile din noi. Vă dați seama că dacă, să spunem, experiențe ale noastre din trecutul îndepărtat, în care am experimentat o stare de rușine care ne-a fragmentat, a fost atât de dură, da? În aceste condiții, putem să vorbim de iubire de sine când eu fac tot ce pot să nu intru în contact cu partea aia? În niciun caz. Dar pot să spun, vai cât de mult mă iubesc eu pe mine însă că vreau să repar. Eu știu că am avut o experiență a rușinii și vreau să repar chestia asta devenind, știu și eu, maniacală în ceea ce privește obținerea unui succes. Fac tot ce pot să rup gura târgului și să devin numărul 1 într-un domeniu. Știți că le reușește oamenilor chestia asta. Și după ce au succesul? Da, după ce au succesul, da, și se amăgesc că aia ar fi iubirea de sine. Ia uite, mi-am dat asta, acum am încredere în mine. De fapt, nu. De fapt, nu. Sinele rămâne tot foarte fragil. Pentru că n-a existat o conexiune reală cu partea aflată în suferință. Partea aceea care a rămas blocată într-o, știu și eu, experiență de viață, într-un episod. Da? La ea nu ne uităm, pentru că dacă ea vine, la un moment dat se poate să vină, fie spontan, fie că trăim cine știe ce în viața obișnuită și reapare. Revenirea ei bruscă poate să fie devastatoare. Pentru că tot afectul blocat atâta timp vine cu forță. Se cumulează. Ca niște piese de domino. Bum! Da, vine. E foarte interesant acum că vorbim despre cum revine un afect blocat, poate o viață întreagă. De multe ori când pacienții îmi povestesc anumite vise în terapie, în vis vedem apropierea acestui afect. De exemplu, e o imagine tipică, am întâlnit-o la foarte mulți. De asta zic că e o imagine tipică și pot să o spun. De exemplu, ești pe malul mării și vezi în larg cum crește un val. Dar crește atât de mult încât devine ca un bloc, devine imens, ca un zgârie nori, da? Nu se mai vede cerul, atât de mare e valul ăla. Și pacienții povestesc îngroziți imaginea asta, cei mai mulți se trezesc din vis cu imaginea valului. Au oprit valul trezindu-se din vis. Atunci e important să fim pe fază, pentru că vine ceva, vine un afect blocat, vine. Și ne provoacă să ne uităm la el. Să ne uităm la el. De fapt, ne provoacă să devenim noi înșine. Prin acceptarea lui. Exact, să devenim, să ne mișcăm mai mult în direcția lui cine sunt cu adevărat, nu cine pretind că sunt. Pentru că eu nu sunt profesor, eu nu sunt terapeutul, eu nu sunt mama, eu nu sunt soția, deși sunt toate astea. Dar cine sunt eu nu e una din aceste funcțiuni ale mele. Și cine sunt se descoperă pas cu pas până la finalul vieții mele. De aceea e foarte important să nu mă reduc ca om la ceva din ceea ce fac. Sau am. Da, chiar aici e mai gravă problema, da? Deci, vedeți că a te iubi pe tine apare la un moment dat în acest parcurs al întregirii, când pot tolera afectele tulburătoare,
când pot tolera poate o angoasă uriașă care îmi pune în pericol existența și viața. Dar să știți că e foarte interesant că tocmai în aceste momente în care afectul e atât de greu și te gândești, păi eu nu știu dacă apuc dimineața, eu nu știu dacă mâine mă voi mai ridica din pat. Să știți că în aceste momente se trezește în mod autentic iubirea de sine. Și e conectată cu instinctul de supraviețuire într-un fel. Trebuie să fac față acestei Doar provocări. într-un fel. Doar într-un fel. E mult mai mult decât atât. La un moment dat, o iubire de sine autentică e dincolo de viață și de moarte. Știe că există ceva ce depășește, să zic eu, coordonatele unei vieți în lungimea de undă umană. Și acolo te întâlnești cu sufletul. Acolo te întâlnești cu tine. Da. Cu tâmare. Acolo ești tu cu adevărat. Deci, de asta spun... Și asta îți dă puterea să integrezi afectul. Sigur că da. Și totdeauna apare. Și un miracol. asta te face să iubești viața. Conțelegi. Să o iubești al naibii de mult, așa cum ești, să nu mai vrei să controlezi nimic. Pentru că te aliniezi la o instanță superioară din tine. Da. Și atunci intri într-o relație corectă cu această energie care de altfel până atunci te copleșește. Da. Și să nu ne imaginăm că dacă avem o experiență în care această trăire, aș spune, sublimă pentru fiecare dintre noi, deci să nu ne amăgim că dacă am trăit odată sentimentul ăsta minunat de a fi un sine autentic, cu tot ce înseamnă asta și, Doamne, ce o fi însemnând asta, el, din acel moment, este o achiziție a noastră și în data cutare, la ora cutare, am dobândit această iubire de sine și eu de acum, uitați-vă la sunt mine. Sunt nemuritor. Da, sunt, mă puteți lua drept model, mă iubesc pe mine. Nu e așa. Dar faptul că ai avut această trăire extraordinară de conexiune cu tine însuți și cu totul este deja o experiență minunată. Eu cred că dacă am trăit momentul de grație al acestei experiențe, nu trebuie să facem nimic să o forțăm. Că putem pierde. Cădem iarăși într-o omnipotență. Și în control. Exact. Nu trebuie să facem nimic. Doar să ducem cu noi grația acestei clipe. Ea va fi mereu prezentă. Și când va fi nevoie, cu siguranță o să o trăim evident altfel. Lucrurile la nivelul ăsta nu se trăiesc în mod repetitiv. Aici ne întoarcem la credință. Da, și la creativitate, știți, viața e așa cum e în fiecare clipă. Are elementul ei de noutate. Mă întreb de ce nu vrem să îl vedem, să ne acordăm la el. Vrem să fie un control. Exact, vrem control. Predictibilitate. E frica mare, da. Dar când ajungem să simțim această iubire de sine, nu mai vrem control. Cum o menținem? Păi asta spuneam, la nivelul la care am trăit-o, nu putem menține, dar ea rămâne în noi ca prezență. Și resursă. Da. Și cu asta merg înainte cam de lucru, adică noi nu ne putem închipui că acest proces de integrare a sinelui se încheie la vârsta cutare sau la data cutare. Tot timpul oamenii vin și spun, am făcut atât de multă terapie. Am lucrat mult cu mine. Am lucrat. Da. Deja știu tot. Da. Și tot timpul spun, nu știm nimic, de-abia acum începe, va fi un continuu, dar asta nu e un lucru rău și asta nu invalidează ce ai făcut până acum și nici nu înseamnă că tu n-ai vindecat sau n-ai rezolvat sau nu te-ai întâlnit cu anumite părți din tine, dar nu vrei tu să nu-ți mai limitezi potențialul și să te descoperi ca o ființă capabilă de o complexitate și o profunzime continuă. Da, ai nevoie
Dar vreau să vă întreb ceva, dar după ce spune, terminați. Zic, ai nevoie să-ți poți menține, știți ce? Credința în viață. Cel mai greu. Despre asta este vorba. Să poți menține asta și să ții direcția. Iar direcția este acest adevăr despre sine pe care îl descoperi pas cu pas. Spuneam mai înainte, nu știm cine suntem, dar cine suntem se construiește prin strădania noastră de fiecare clipă. Și atunci e normal să-mi păstrez curiozitatea asta. Curiozitatea, cum să zic, este butonul care apasă în interiorul meu și resursa asta creativă de care dispun și care uneori e blocată. Da? Deci am nevoie să păstrez lucrurile astea. Care mă duc unde? Și aici o să spun ceva care poate o să-i sperie pe mulți. Nu unde vreau eu. Că nu știu. Adică de multe ori unde vreau eu nu e deloc unde am nevoie să fiu. Deci nu despre asta este vorba. Ci să fiu pe această cale în care mă conectez pas cu pas la mine și mă văd mai aproape de cine sunt. Tolerez adevărul despre mine pas cu pas. Da, trebuie să tolerăm adevărul despre noi, că sincer nu suntem nici foarte buni, nici minunați, nici perfecți, nici lipsiți de probleme. Iar cine spune asta și își permite să dea lecții și să zică uitați-vă la mine, faceți ca mine, acolo trebuie să fim foarte Trebuie să fugim. Păi da, pentru că s-a pierdut această smerenie. Eu nu știu nicio clipă dacă ceea ce o să realizez despre mine nu mă va zdrobi pur și simplu. Dar asta nu înseamnă să nu caut să văd. Pentru că tocmai din această zdrobire va crește omul autentic. Ce rost are viața altfel? Să te imit pe tine, să fac ce spui tu, să mă duc să fac 5 pași în stânga, să fac 7 secunde nu știu ce și 14 zile. Vedeți, când auzim lucruri din astea, e clar că nu suntem pe direcția conectării cu sinele nostru autentic și în niciun caz nu vorbim despre iubire de sine, dar vorbim despre o amăgire ambalată foarte frumos. Virală. Da. Credință în viață, curiozitate, bucurie și entuziasm, pentru că, de fapt, dacă nu mai ne propunem să ajungem undeva și să ne solidificăm în poziția în care am ajuns și reușim să ne deschidem inima și mintea, până la urmă, conștiința că e un drum continuu. Da. Și că tot timpul ne vom întâlni cu părți din noi. Atunci, de fapt, bucuria pe care învățăm să o cultivăm și curiozitatea pe care o învățăm să cultivăm dau naștere la creativitate și credință, corect? Da, putem spune așa. Da. E foarte valoroasă discuția pe care o avem astăzi, pentru că concluzionează, simplificând, calitățile pe care noi trebuie să le practicăm. Pentru că dacă le practicăm, devenim relaxate cu asta, devenim firești și atunci și asta chiar dacă nu susține. ne relaxăm, totuși, știm care e direcția, pentru că ușor nu este Nu pentru va fi. nimeni. Da. Spuneați de curând că una dintre cele mai profunde întâmplări care s-au întâmplat în 2025 a fost călătoria dumneavoastră în Africa. Cum a fost? Povestiți-ne un pic despre asta. Da, a fost, să zic așa, experiența vieții de până acum. Wow! Da. Și pe mine Africa m-a transformat. Ăsta e cuvântul. Africa, pot să spun că este experiența princeps pentru mine. Până acum, cel puțin. Ani de zile mi-am dorit
să merg acolo. Dar n-aș putea să spun de ce, pentru că această nevoie a mea nu era neapărat, știu și eu, întreținută de informații pe care le adunasem despre locul respectiv. Nu, era, cum să zic, ca o chemare din interior, ca un dor. Și acum, dacă m-aș gândi să vă spun din perspectiva acestui dor, aș spune că Africa pentru mine a fost ca o reîntoarcere la începuturile creației, la începuturile vieții. Ați simțit pulsul? Am simțit, da, totul se întâmplă la o intensitate pe care n-am regăsit-o în altă parte. Probabil că anii din urmă ai vieții mele, care au fost dedicați foarte mult lecturilor, cursurilor, terapiilor, da? Am stat tot timpul cu mintea fixată pe un obiect, mi-am folosit în exces anumite funcții psihice, dar am neglijat tocmai această senzorialitate care mă conecta la viață. Într-un fel feminitatea, da. într-un da, fel trăirea, exact. Simțurile, pulsul vieții. Ce frumos! Da. În Africa am reușit să-mi revigorez, ca să zic așa, instinctul. Instinctul, da. Da, poate mai mult decât doar feminitatea. Mă uitam cu, nu știu cum să vă spun, cu sufletul, cred, la toate animalele pe care le-am văzut acolo. Fiecare dintre ele trezea în mine un fel de poveste care mă făcea și să mă bucur, dar să și plâng. Îmi amintesc și acum o experiență că într-unul dintre safariuri am văzut un puius de elefant pierdut de turmă, care s-a apropiat de mașina noastră, chiar a atins mașina, avea lacrimi, Nu pot să plângea cu lacrimi. Ei, vreau să zic că imaginea asta mă sfâșie și acum când îmi amintesc, pentru că foarte aproape era un schelet de elefant. Da. Tot așa, singur, da? Din el n-a mai rămas decât scheletul și mă gândeam, deci îl priveam pe el în dreapta, scheletul în stânga și mă gândeam, Dumnezeule mare, asta urmează să se întâmple și eu. Terifiată, i-am spus celui care conducea grupul nostru, păi ce facem? Trebuie să-l ajutăm, și s-a uitat la mine așa și mi-a spus, să știți că noi nu intervenim în planurile naturii. Și cumva am înțeles atât de repede lucrul ăsta, pentru că la doar câțiva kilometri am văzut ce înseamnă animale de pradă înfometate, cu puiuți, care aveau nevoie disperată să se hrănească. Înțelegeți? Să vezi acolo echilibrul acesta de forțe, să vezi relația dintre viață și moarte, cât de clar sunt stabilite lucrurile. Da? Uitându-te de la distanță la lucrurile astea, cred că înțelegi foarte multe, nu doar despre lume, ci și despre noi înșine, despre modul în care funcționăm, da? Despre cât de mult e pervertit instinctul nostru și cum a supraviețui pentru noi și-a pierdut cumva sensul. A încerca să ne dăm lucrurile necesare vieții a devenit un atac permanent al nostru la adresa altora. Da. Adică noi nu ucidem că avem nevoie, o facem din plăcere, da, sau din achiziție. Din păcate, din plăcere, și mă refer nu doar la uciderea ca act în sine, ci și la uciderile simbolice pe care le facem unii la adresa altora prin tot felul de gesturi și da, evident că nu e nevoie de asta, dar apare această omnipotență, această plăcere de a triumfa asupra altuia. E foarte trist când te întorci de acolo și te uiți la lumea noastră umană cum funcționează. Și care e soluția pentru noi? Asta n-aș putea să o dau eu, dar pot să spun totuși că
ceea ce avem la dispoziție fiecare dintre noi este capacitatea de a deveni mai întregi. Cu cât devenim mai întregi, nu mai avem nevoie să facem astfel de gesturi. Nu mai avem nevoie să fim vânătorii altora. Da. Știți, aveam un prieten, acum îmi vine în minte și spunea el este vânător. Niciodată n-am înțeles de ce face lucrul ăsta. Și odată m-a privit și mi-a spus așa cu oarecare tristețe, zice, știi, din om poți să devii vânător, dar din vânător nu te mai faci om. Aș spune că totuși există un remediu și dacă am făcut asta. Iar remediul ăsta este să ne punem în legătură cu părțile din noi. Pentru că devenim oameni. Da, și să putem, pe măsură ce devenim mai întregi, să ne acordăm la acest simțământ minunat care este iubirea pentru noi și pentru alții și pentru viață și pentru creație și Pentru tot. pentru tot, da. Mulțumim pentru tot ce ne-ați spus și toate lucrurile pe care ne-ați spus să ne gândim la ele, de fapt, pentru că ne-ați aruncat foarte multe repere, dar și întrebări în acest exercițiu al cunoașterii de sine și al iubirii de sine. Repetăm, cu siguranță, e mult de vorbit. Da. Încheiem fiecare episod cu o întrebare spontană din partea dumneavoastră către mine și apoi cu un mic cadou. Ah, ce frumos! Păi, dacă ar fi să rămân în această stare de spirit și în această temă a iubirii de sine și a întregirii, aș vrea să vă întreb ceva și nu e nevoie să răspundeți. Dar poate să plecați cu întrebarea asta. Cât de teamă vă este de acest parcurs al întregirii? Vă răspund, sunt o carte foarte transparentă eu de felul meu și îmi plac genul ăsta de provocări. M-ați ajutat foarte mult în această discuție la nivel personal, pentru că în ultimii ani sunt într-o etapă de cădere pe care n-am reușit să-mi o explic. Am trăit-o. Cum am putut de onest? Pentru că au apărut momente în care am evitat să mă uit la această parte din mine care vrea să iasă la suprafață. Este o parte care ține, probabil că pornește în copilăria mică, dar ține mai mult de adolescență. S-a activat când am devenit mamă. Datorită faptului că am devenit mamă, lucru care pentru mine a fost în sine o mare realizare și care nu s-ar fi putut întâmpla, pentru că m-am întâlnit cu alte părți din copilăria mică și am reușit să creez această conexiune și iubire de sine. Și am reușit să o am pe fata mea după ani de infertilitate, cu un diagnostic imposibil, pentru că am reușit să lucrez cu părțile din mine. Și s-au întâmplat două lucruri după ce am născut-o. Am devenit mai capabilă psihic să mă uit la următorul nivel. Am simțit treaba asta. Și s-au declanșat valurile alea mari. Au venit tsunami. Da. Dar a fost un proces și este un proces dificil. Nu mai țin minte cât de dificil a fost primul tsunami, dar ăsta mi se pare foarte dificil. E adevărat, sunt mama, am multe responsabilități, sunt cumva distrasă pe alocuri. Vine cu forță în cicluri. Lucrez la asta. Cu onestitate, un pic mai lent de obicei, mă uit eu la mine și spun, nu e bine, trebuie mai mult, poți mai mult. Dar s-a instalat o frică și un orgoliu. Și asta este ceea ce am reușit să deblochez cu dumneavoastră astăzi, pe care îl vedeam, îl simțeam, dar cumva nu reușeam să mă separ de el. Cumva credința că dacă am făcut asta odată este suficient. Doamne, dar este atât de pervers acest gând. Da. Și deși știu, cumva
comoditatea s-a instalat sau poate am devenit eu sau poate mi-e greu și atunci când neputința e mai mare decât capacitatea mea de a mă uita la ce mă doare. Foarte mult un pic de adolescență, din adolescența mea. Dar cred că totuși orgoliu. Am fost, știu. Emblema asta, m-am întâlnit atunci cu credința vieții și deci nu mai e nevoie. Gata, asta a fost tot. Am bifat-o. Da. Foarte fină limita și nu. Și e înfricoșător. Deci n-ai control, deci oricât de deștept, grozav, extraordinar, nu contează. Pentru întregirea ta va fi următorul nivel și următorul nivel și următorul nivel. Da. Știți ce vreau să vă mai întreb ceva? Da. Ați renunța vreodată? La întregire? Da. Nu. Asta. Nu pot. Asta nu pot. Cred că trebuie să rămână. Da. Când ești în mod autentic pe drumul ăsta, nu renunți orice ar fi. Nu poți. Ăsta este, cum să spun, elementul care ne susține oricât de greu ar fi. Dar să știi să căutam întotdeauna, eu când am fost la Ananghe în interiorul meu, ce am reușit eu să fac cu mine și care a fost resursa mea e să-mi găsesc un cuvânt medicament. Iar dumneavoastră mi-ați dat un cuvânt medicament, sau de fapt 3 astăzi, cu care aș putea să încep lucru până ori ăstea sunt, ori îmi găsesc eu propriul meu cuvânt, da? Din interior. Credința în viață, nu neapărat în Dumnezeu. O temă importantă aici, credința în viață, pentru că ce am simțit când a spus nu asta... știm ce e Dumnezeu. Nu, și am simțit pulsul vieții. Da. Și asta în asta pot crede, asta pot să simt. Da. Și asta mi-a plăcut, pentru că a scos această credința în viață, m-a scos din, nu știu, din paradigme. Asta pot urmări, asta pot să simt, în asta pot să am încredere, bucuria și curiozitate. Da. Cu asta rămân. Și vă mulțumesc. Și eu vă mulțumesc nivel personal. pentru, iată, o discuție grea. Da. Noi am speriat un pic, poșghița unei teme foarte, foarte grele. Da. Dar de acum rămâne ca fiecare să-și continue exercițiul de introspecție. Să-și parcurgă propria viață, că despre asta e. Să nu abandonezi parcursul. Da. Vă mulțumim și vă așteptăm cu drag în partea a doua, a treia. Cu mare drag. Acesta este o mică atenție. Știu că vine ziua noastră, deci la mulți ani și vă dorim să aveți așa o zi minunată și un an excepțional. Mulțumesc. Sunt câteva gânduri pe care vi le adresăm, special dedicate dumneavoastră. Le-am scris pentru dumneavoastră. Ce frumos! Puteți să le citiți dacă vreți, sigur. Vă mulțumim, doamnă Lavinia Bârlogeanu, pentru că ați fost astăzi aici și pentru felul în care ne-ați arătat că iubirea de sine poate începe ca recunoștință pentru că suntem exact așa cum suntem. Am înțeles azi de la dumneavoastră că rătăcirea poate deveni sens atunci când este privită cu luciditate și cu liniște. Pentru cei rătăciți în labirint, visând la amulete, păstrați liniștea trează, așezați copacii la loc, dați amurgului vânt haihui și soare mut, rămâneți optimiști fără absență. Foarte frumos, mulțumesc, chiar m-ați emoționat. Mulțumesc mult. Ne-ați emoționat pe noi. Ce mulțumim frumos. Din suflet și la mulți ani. Mulțumesc mult!